Eu sunt Ilie. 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 Oh my god, fraților. Am așa de multe emoții. Astăzi o să-l întâlnesc pe cel mai tare PC care pe YouTube. Mama, așa de multe emoții. Oh my god. Nu pot. Stai. Dar tu cine mai ești? Nu spune. Frate. Eu sunt bodyguardul acestui pisic. Pentru că e foarte celebru pe YouTube, n-am să te las să-l vezi. N-o să-ți dau voie. Numai dacă ești VIP. Atât. Stai liniștit, domnule pisic. Nu o să pună nimeni mâna pe tine. Atât timp cât eu sunt aici. Iar nimic de pe lumea asta nu o să mă facă să plec de aici. Iar tu, cară-te. Nu ești de nasul acestui pisic, foarte șmecher. Frate, asta e ziua mea cea mai ghinionistă. Cum, domnule? Mă lăsați. Dar vreau doar un micuț autograf, atât cer, nu cer mai mult. Și o poză cu el și e cel mai tare pisic din lume. Hai, vlog. Haide. Dar tu nu înțelegi asta. De câte ori să spun că nu? Ia să-l întreb pe domnul pisic. Ce spune? Sunteți de acord? A spus să se mai gândească. Da, așa a zis. Vrea un autograf și o poză cu tine. Da, din păcate a zis nu. Asta mă bucură. Dar pentru tine o să fie o veste tristă. Acum, Valea, dacă nu vrei să-ți iei o leacă de bătăiță de la mine, pleacă de aici. Acum. Ai înțeles ce am zis? S-am furat și șapca. Acum e a mea. Aha. Mi-a luat și șapca în primul rând. Nu mă las să fac o poză cu acest pisic celebru care a apărut pe YouTube, cel mai șmecher. Ce mă fac acum? Ce mă fac? Și dăm șapca înapoi, nu i-ar da. Oh, a plecat. Asta e șansa mea. Da, bă, da. God, cel mai celebru pisic. Vă salut, vă salut. Oh my god, ce faceți? Dați și mie acolo un autograf. Da, mă, da. Oh, nu, o să vină. Repede un autograf, repede, te rog. Mulțumesc.